sus pe culmea împărțirii, Domnul Păcii răstignit, și între ei acum păgânii hainele și-au împărțit. Domnul Păcii sus pe cruce a fost pus între mișeri, ruga lui spre cer se duce, Tată, iartă-i ce fac ei. Și acum sarcasmul vine, iată-i părșopăritorii, mântuiește-te pe tine, istricare trecătorii. Și fruntașii plini de ură s-au pornit atunci cu avânt, s-a încrezut fără măsură de Iehova cel prea sfânt. Să coboare acum din cuie, dacă El este Mesia, să vedem cum toți un suie aducând împărăția. Dacă Domnul îl iubește, cum altul pe lume nu-i, să vedem că îi slăvește, căci a zis, sunt Fiul Lui. O, din cel hai une, ori nu ești tu Hristos? Hai că fără o minune, adune de pe cruce jos. Cealaltă cu vocea plângă, îl înfruntă pe adeu. Tu cel osândit ca mine, nu te temi de Dumnezeu? Nouă dani se cuvine, pe urâul săvârșit, și pe deapsă și rușine, dar acesta și-a greșit. Doamne, eu te rog fierbinte, când pe glorii vei veni, eu te rog să-ți iei aminte și pe mine să mă iei. Și deodată izbucnește bucuria în dulce grai, Domnul către El primește, azi vei fi cu mine în rai. Legă cruce cu durere, mama Domnului plângea, un cuvânt de mângâiere Fiul ei îi dăruia. Iată Fiul tău, femeie, iată mama ta, Ioan, un cuvânt orhidee din acelui liman. Și deodată înagă noapte se așterne până în zori, nori de sumbră se așterne, se aud în depărtări. Peste noaptea întunecată, creaz de jale s-a auzit, din ciudata înăutare, Eli, Eli! Strigă Domnul, o, ne-am lăsat Magdalin. Și același glas mi-e serde, într-o ramură grăbit, se înalță în curente, iată totul s-a sfârșit. Urcă în văzduc ecoul glasului nemuritor, înviat în duc eroul, mielul cel biruitor. Pânza templului se rupe și morminte s-au deschis, în gemuții să se surpe, demonii fugând abis. Răsultașul lângă duce spunea, suspinând cu greu, cu adevărat acesta a fost Fiul de Dumnezeu. Amin.